Și apropiindu-se farisei și saducheii și ispitindu-l, i-au cerut să le arate semn din cer. Iar el răspunzând le-a zis, când se face seară, ziceți, mâine va fi timp frumos, pentru că e cerul roșu. Iar dimineața ziceți, astăzi va fi furtună, pentru că cerul este roșu, rosomorât. Fața cerului știți, sunt judecați, dar semnele vremilor nu puteți. Neamul pleacă și adunări cere semn și semnul nu se va da lui, decât numai semnul lui Iona și lăsându-i a plecat. Cam acestea ar fi versetele asupra cărora foarte puține cuvinte aș vrea să mă opresc. Le cer, îi cer să aducheie Mântuitorului semn. El care se vârșea minuni pretutinde, care le făcea pe cele mai multe de față cu Marco. Se pare că minunile acestea nu erau convingătoare pentru farisei, pentru saduchei, pentru aceia care erau sceptici în ceea ce privește pe el. Semn înseamnă, sau s-ar traduce aici printr-un indiciu, pe baza căruia ei să-L asimileze pe Mântuitorul Hristos ca fiind Mesia. Am zice că este recit. Da. Mântuitorul Hristos îi duce cu mintea spre un lucru pe care oamenii îl determină foarte simplu. Să uită seara de cer și își dau seama dacă vine vreme grea sau este vreme bună sau va fi vreme bună. Sau, dacă cerul este albastru, înțelegem că nu are cum să plouă, iar dacă este posomorât, sigur, anunță că va veni vreme grea. Și zice Mântuitorul Hristos, dacă fața cerului puteți să o citiți, ați putut să intuiți, adică faceți un efort și din experiența de viață voastră și a moșilor și a strămoșilor voștri, reușiți să descifrați tainele lui Dumnezeu acestea, de ce ar mai fi nevoie de un semn în plus? Mântuitorul Iisus Hristos, prezența Dumnezeu, minunile pe care le săvârșea, ar fi trebuit să fie semnele suficiente pentru ca ei să se luminească. Mai zice Mântuitorul Hristos și de ce nu reușeau ei să-L vadă pe El ca fiind Mesia. Și zice, neam, vicneam și adulter. Există două păcate mari care face să nu se poată apropia de Dumnezeu, să nu poată intui prezența lui Dumnezeu în lume. Vicnemia. Vicnemie însemnă modul acesta fățarnic de a pune problema. Și fățărnicia, iubiți credincioși, aș vrea să vă spun că îl pune pe om în fața trei foarte mari lucruri. Întâi de toate, credem că îi putem păcăli pe cei din jurul nostru, că suntem oameni numiți, că suntem oameni gravioși, avem un comportament corect la suprafață, dar în interior fiecare om știe ce-l mântuie. Păi, credem că îl putem păcăli pe Dumnezeu cu astfel de atitudine. Degeaba avem o smerenie falsă de suprafață dacă lăuntru nu corespunde cu ceea ce este în afară. Pentru că pe Dumnezeu nu îl putem păcăli. Și ceea ce este mai grav este că ajungem să ne păcălim chiar pe noi înșine. Chiar să credem despre noi că suntem oameni extraordinari și de fapt nu suntem. Ori vicnenia este cea care așadar printr-o viață falsă tu nu mai poți să intuiești prezența lui Dumnezeu. Ai o problemă. Poate să facă Dumnezeu minunului unul în fața ta și tu să nu înțelegi nimic. Să nu mai simți prezența lui Dumnezeu. Și în al doilea moment, adulter, simbolizând aici păcat de toate tipurile lui. Când trăim în păcat, nu putem să simțim prezența lui Dumnezeu. Oricât de aproape ar fi, oricât de multe s-ar întâmpla, oricât de multe minuni ar fi, repet, în jurul nostru,
Sigur, nu poate omul să fie curat, pe de-a trebuie să plătește. Nu este om care să nu păcătuiască într-o zi, așa zice. Dar a greși omenește, a persista greșeala, este ceva diabolic. Așa că omul are pârghile necesare să-și curățească viața, de tot ceea ce este necurat în ea. Și mereu, mereu să-și curețe această îmbrăcăminte a sufletului, tocmai pentru a simți prezența lui Dumnezeu. Dacă lumea, dacă oamenii s-ar sili să fie cât mai curați posibil sufletește, dacă nu și-ar permite atât de ușor să păcătuiască cum o fac astăzi, atunci prezența lui Dumnezeu s-ar simți mult mai mult în viața noastră. Acum, vis-a-vis de semnul pe care ceream ei și de faptul că Mântuitorul era între ei și nu reușeam să-L vadă. Aș vrea, iubiți credincioși, să ne gândim la vremurile pe care le trăim. Dumneavoastră, majoritatea, dacă nu toți, sunteți mai în vârstă decât mine. Și vedeți, puteți să faceți o deosebire între modul în care trăiau oamenii acum 20, 30, 40 de ani și cum trăiesc astăzi. Despre relațiile dintre oameni care erau cândva și despre relațiile care sunt astăzi. Despre modul omului de a se raporta la Dumnezeu acum 30-40 de ani și modul omului de a se raporta înaintea lui Dumnezeu astăzi. Sau un ajutor la predică. Oare, și aici vine întrebarea, ceea ce se întâmplă în societatea noastră nu este un semn de la Dumnezeu că nu am apucat un lucru bun? Vedem că vremea este atât de schimbătoare de pe o zi ca alta, aproape că nu mai poți ca și atunci să te uiți seara, să vezi cerul senin și să zici, nu e nou. Că s-ar putea peste o jumătate de oră să se negrească cerul și să vină o vicenie, o viitură, o furtună neanunțată. Și să facă ravage în toată lumea aceasta. Sigur, putem găsi explicații de orice, de ordine fizică, biologică, chimică și așa mai departe. Putem găsi orice fel de explicații și orice fel de argumente științifice, orice natură ar fi ele. Ele vin din partea lui Dumnezeu ca un semn. Ca un semn ca oamenii să-și vină în fire. Fiul Risipitor, când a început să simtă foamea, când a văzut cum se poartă stăpânul la care ducea cu el, de vreme ce nu-i dădea nici măcar din hrana pe care îi dădea cu oricel, îi dădea o bucățică să mănânce și el. Și a adus aminte de tatăl său, care, la casa lui părintească, îi așeza pe slujitori la masă cu el. Și zice, este nedrept, eu sărat de aici, și tatăl meu să-i așeze pe ceilalți slujitori la masă cu el. Zice, mă voi duce la el și voi spune, tata, am greșit și nu mai sunt vrednic să fiu fiul tău, dar fă-mă ca pe unii din slujitorii tăi care stau cu tine la masă, ca să nu lucrezi la Dumnezeu, la stăpâni străini care nu se milostivesc să-mi dea o bucată din hrana oricelor. Vedeți, iubiți credincioși, cam semnele acestea unde ar trebui să le la conștientizarea unui părinte în cer, am și citit și rostit adineauri rugăciunea cea mai dragă omului, Tatăl nostru, în care recunoaște pe Dumnezeu ca Tatăl nostru cel din cer, care nu vrea să ne facă slugi, care nu vrea să ne fomenteze, care nu vrea să ne sărăcească, dar care ar vrea să ne aducem aminte de milostivirea lui. Faptul că nu ne mai bucurăm de milostivirea Lui, așa de mult cum se bucurau cei de altă dată. Și că vremurile sunt atât de imprevizibile, așa cum n-au fost niciodată până acum. Aș vrea să ne dăm și ca pe niște semne. Și dacă ar trebui să gândăm ceva la noi, la conduita noastră, să o facem. Începând nu cu cei de lângă noi. Pentru că mai avem o tendință începe schimbarea cu cel de lângă mine, cu persoana mea, ci fiecare
să-și evalueze obiectiv propria viață, propria conduită și să vedem fiecare ce avem de îndreptat la ea. Și atunci Dumnezeu se va demonstrui spre noi. Veți zice, probabil că oamenii totuși astăzi trăiesc mai bine decât au trăit acum 30 de ani. Și se pare că Dumnezeu le dă mai mult. Dar eu mă refer aici nu la o bunăstare materială, pentru că ea este câteva. Este umbră și vizul, ar zice textele Scripturii. Gândiți-vă cât de fericiți suntem noi astăzi, cu toate că le avem pe toate. Cât de neliniștiți, cât de stresați. Și mi-aduc aminte și eu care nu am trăit vremurile acelea cele mai frumoase. Dar mi-aduc aminte de tihna din satul bunicilor mei. Oamenii care ieșeau de la biserică, care își petreceau ziua în sat, nu se mai întorceau întotdeauna acasă. După Sfânta Liturghie, mă, ca un corp de prescură. Și stăteau și socializau, dar era o tihnă, o anumită atmosferă de pace, de liniște. Nu era atâta scandal, atâta gâceau. Știau să se ajute, mergeau în cradă unul la celălalt. Și viața lor era tihnită, chiar dacă aveau multe lipsuri materiale și nu se bucurau de atâta tehnologie decât ne bucurăm noi astăzi, dar erau mai fericiți. Semnul prezenței lui Dumnezeu în viața oamenilor este tocmai în această pace, în această liniște pe care noi cei de astăzi nu mai avem, pentru că poate am pierdut semnalul din cer. Dacă am pierdut, ar trebui să facem tot ceea ce ne stă în putere, să refacem această legătură cu Dumnezeu, care este Tatăl nostru. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.